Astăzi se împlinesc 93 de ani de la Marea Unire de la 1 decembrie 1918. Unirea Basarabiei, Transilvaniei și Bucovinei cu vechiul regat. Un ideal de veacuri, care a debutat în anul 1600 sub sceptrul lui Mihai Viteazul și a continuat 259 de ani mai târziu sub domnia lui Alexandru Ioan Cuza. Toate inimile au bătut în același timp. Toate inimile și sufletele au fost într-un singur gând. De aceea trebuie să ne gândim la un singur cuvânt și în ziua de astăzi, la patriotism. Patriotismul de atunci trebuie să vină în inimile noastre și acum, să dăine, pentru că o zi ca 1 decembrie 1918 nu se va mai repeta niciodată. Aveți grijă de patriotismul vostru și de cultura voastră, pentru că cultura este cea care ne îngăduie și ne lasă să fim aceiași oameni într-o țară, să fim patrioți și să înțelegem că, după cum spunea marele filozof Immanuel Kant în secolul XVIII, un popor fără cultură este un popor ușor de manipulat. Cu acest prilej, întrebarea mea către voi este: considerați patriotismul și cultura în zilele noastre un act de suet?